Picasso. Mi-a zis mai încet. Picasso original? Păi și vreți să le ascundeți aici în teatru? Cine o să caute în magazia teatrului niște opere de artă? O să crede că e butaforie. Hai că m-am gândit. Ți-aș mai fi dat și cutia asta, dar vreau să mai pun. Dicționarul meu și Victor Hugo. Acum te crezi mai deștept decât Victor Hugo. Mea culpa, dragă. Mă lași cu italiana ta? Doamne. Nu. Stai cu... Ce mai... Nu se poate lucra. Doamnelor și domnilor, bine ați venit la spectacolul nostru. În această seară, un spectacol, un eveniment. Ne vezi? Nu vreau să-mi supăr, să supăr privighetoarea, crede-mă. Privighetoarea? Privighetoarea ta zburdă într-o colivie de aur, dar tot colivie e. Dar nu vreau să suferi, nu înțelegi că nu vreau să te țin într-o colivie. Pentru mine e și altă... Iubita mea, Bon, vrei să fii soția mea? Da. Dumnezeule, cât sunt de fericită! Toate prietenele mele o să crape de invidie. Orice! Nu să știți că asta chiar m-a întristat profund. Păi chiar așa să nu-mi ziceți și mie nimic despre... Și toată lumea știe. Eu nu înțeleg despre ce vorbești, draga mea. Haideți mai că am aflat și am aflat și eu totul, am aflat cum a aflat toată lumea. Săptămână, tone, iubire, dar tone de trandafiri. Doamne, Dumnezeu din cer, na. E sigură? Nu, hai de scuze. Papa de la Roma. Tu ai fi în stare. Eu da, el nu. Ținut locul unei actrițe? Da, chiar eu. Cine, dragă, tu ai ținut locul actriței? Da, maestre, da, eu. Haideți, iar mă bate joc de mine, vă rog frumos. Am înțeles, gata, haideți să decidem odată pentru totdeauna. Nu